Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Mi-am luat o mică pauză, am venit aici la Predeal, într-o casă interbelică superbă, fără lux, fără nimic, așa ca Constantin Nokia la Păltiniș. Și o să vă comentez ce s-a mai întâmplat pe Wall Street. În primul rând am avut ședința Federal Reserve, am făcut și un zoom în timpul ședinței, unde Fedul a tăiat dobânzile cu 0,25%. Acum avem dobânzi 4 cu 4,25%. Deci 4% când depui bani la Fed, 4,25% când te împrumuți de ultimă speranță. În plus, fiind ședință de septembrie, din două în două ședințe, toți cei 17 membri, pentru că la Fed votează 12, dar doar 8 sunt cei care votează mereu, ceilalți 4 se rotesc. În total sunt 17 sau 19 care votează și spun ce au de gând ei să voteze. Unii nu votează acum, dar vor vota la anul. Cert e că în sondaj 9 dintre acești 17 au spus că au de gând să adere la 3 tăieri de dobânzi. Una a fost, deci ar mai fi încă 2. Da, există și unii care au spus o singură tăiere de dobânzi, asta înseamnă că nu mai avem 6 inși, nicio tăiere până la sfârșitul anului. Ceea ce e interesant în discursul domnului Powell și conferința de presă este că aceste dobânzi au fost tăiate acum cu 0,25 de frica șomajului. Știți că misiunea Fedului este să țină sub control inflația, iar targetul de 2% este departe de a fi atins, mai ales că în ultima perioadă, mai ales după Michigan, s-a prognozat o inflație medie pe următorii 5 ani de 3,9, ceea ce nu mulțumește Fedul deloc. În schimb, creșterea economică a fost revizionată un pic în sus, iar șomajul la fel un pic în sus. La 4,4, chiar 4,5 au spus mulți, rata șomajului în anul 2026. Ceea ce e interesant este că, deși până la sfârșitul anului văd 3 tăieri de dobânzi, până la sfârșitul lui 2026, adică întreg anul 2026, mai văd doar o singură tăiere de dobânzi. Atât de frica inflației, cât și de frica șomajului. Dacă tăierile vin din cauza șomajului, bursa nu va aprecia. Deși a apreciat, pentru că de miercuri până acum a mai bătut record după record, Dow Jones-ul la maxime istorice, Nasdaq-ul la all-time high, S&P-ul a ajuns futures după decembrie atingând chiar 6729 de puncte. Ceva enorm. Acțiunile au avut și ele tot felul de știri bune și interesante. Știți bine că am avut Oracle care ne-a dat rezultate mai proaste decât așteptările, dar care a crescut 45% într-o singură zi, de la 240 la 345 de dolari, pentru ideea că inteligența artificială va avea un boom atât de mare în 2026, încât Oracle va câștiga și va avea comenzi de vreo 500 de miliarde. Ceva imposibil. Dovadă că din 345 a doua zi, cine s-a apucat să cumpere acțiunile, acum azi la 298 și s-ar putea ușor întoarce de unde au plecat. Dacă mari lideri din inteligența artificială, cum ar fi Microsoft, deși au dat rezultate mult mai bune decât Oracle și concurența sau Nvidia, nu se află la all-time high, în schimb avem Apple care a dat rezultate proaste și inițial a căzut la 202 dolari la 245, iar Google, pe baza știrii că nu va mai fi distrus monopolul Google și nu va trebui să spargă bucățele, și pentru asta a ajuns la 245, fiind a patra firmă, nu? A patra după Microsoft, Apple și Nvidia, care trece bariera capitalizării bursiere de 3 trilioane de dolari. Dacă ne gândim un pic, Apple, Microsoft, Google și cu Nvidia au ajuns să valoreze ceva la modul 16 trilioane de dolari. 16 trilioane de dolari înseamnă 3 Germanii
sau mai bine zis, înseamnă mai mult de jumate din produsul intern brut al Statelor Unite. O fi bine, o fi rău, o fi capătul bulei, bula poate să umfle mai departe, de obicei din inerție bulele astea mai continuă. O lună, două, nu se știe cât. Sau să sparg brusc. De obicei toamna, suntem în celebra lună octombrie în curând și luna octombrie e luna în care s-au produs toate cracurile bursiere. Asta nu înseamnă că anul ăsta vom avea un crac bursier, nici măcar o corecție de 10%. Cine speră la o corecție de 10% a fost în momentul ăsta liniștit de către Fed, care a tăiat dobânzile și mai le taie de 2 ori. Fedul mai are o problemă și a trebuit domnul Powell să răspundă: independența. Pentru că președintele Trump trebuia să înlocuiască pe guvernatorul Kruger, care și-a dat demisia în august din motive de sănătate, și a pus un nene care știți ce a votat? 6 tăieri de dobânzi. Ori nenea ăsta nu înțelege că sunt doar 3 ședințe asta și încă 2 până la sfârșitul anului și că 6 tăieri de dobânzi ar trebui să mai facă 3 ședințe ad hoc, ceea ce e posibil, e adevărat, până care să taie dobânzi. Dar el e pus de Trump. Mai mult decât atâta, este pentru prima oară când un guvernator al lui Federal Reserve are 2 joburi. Unul la Casa Albă, de unde ea leafă pe post de consilier al domnului președinte Trump, și una la Federal Reserve. Săracul Powell n-a știut cum să scoată cămașa și a spus că totuși noi ăștia 11 ceilalți care am votat suntem cu capul pe umeri și nu o să fim influențați de politică. Oare? Deja Trump și-a băgat un candidat. Mai vrea să o dea afară și pe Liza Cook, pentru că nu vrea să taie dobânzile, iar în mintea lui ar fi bine ca Fedul să taie dobânzile cu 1% dintr-o singură lovitură. Foarte mulți analiști spun că dacă lucrul ăsta se întâmplă, inflația ar putea să o ia razna și totul colaborat cu tarifele, care încă nu și-au spus cuvântul, abia au fost introduse, ca să nu mai vorbim de încă un lucru. Vedeți, după ce am tăiat dobânzile cu 0,25 și am mai anunțat 2 tăieri de dobânzi, titlurile de stat și dobânzile ar fi trebuit să o să ducă în jos. Nu s-au dus. TLT-ul de la 90 e 88,90, mai mult chiar, dobânda la 10 ani, cum spunea Alan Greenspan, dobânda reală, este mai sus decât era marți înainte de ședința Fedului. Și asta pentru că trebuie să știți că până în anii 80, Fedul, ca să modifice dobânzile, nu venea și anunța: am tăiat dobânzile cu 0,25, 1% sau le-am ridicat. Fedul în momentul ăla trebuia să cumpere, când vrea să taie dobânzile, cumpăra titluri de stat până ducea dobânzile titlurilor de stat la ceea ce își dorea. Sau să vândă short titluri de stat până când ducea dobânda în sus la ceea ce își dorea. Și astfel tăierile de dobânzi și ridicările de dobânzi se făceau prin intervenție directă în piață. Adică cum ar face Isărescu să spună de mâine leu este cu euro 4,50, dar îl duc eu, nu doar că l-anunț. Sau e 5,50 și mă apuc și vând lei până când euro crește. Ideea e următoarea, că astăzi, deși Fedul ne comunică ceva, piața nu face exact același lucru. Dacă piața de acțiune a fost fericită și a bătut record după record de miercuri până vineri, trebuie să știți că piața titlurilor de stat, cea care e cea mai importantă și care dă barometru viitoarelor tăieri de dobânzi, s-a dus în jos, adică dobânzile au crescut. Ce va fi, nu știu. O să mă reîntorc la București, o să fac o analiză mai detaliată asupra problemei și o să vedem ce putem să intuim. Până una alta, euforia asta e foarte periculoasă. Dar în același timp vedem că inclusiv piața criptomonezilor și piața aurului, care aur va crește mult dacă dobânzile sunt tăiate, are deja toate aceste tăieri de dobânzi și toate știrile bune în preț. Adică Bitcoinul a încercat să rupă 120.000, dar n-a reușit, ne aflăm
în weekendul ăsta la 115, Ethereum a încercat 5.000, n-a reușit să află la 4.400 și ne punem problema, suntem înainte de un alt salt către all-time high sau pur și simplu vom avea o corecție spectaculoasă. Amândouă variantele sunt posibile, dar mai devreme sau mai târziu corecția trebuie să vină. Pentru că datele macroeconomice, rezultatele companiilor, se bazează pe niște câștiguri viitoare, ca la Oracle. Ca la Elon Musk, care îți spune, domne, am vândut mașini jumate decât am vândut anul trecut, dar acțiunea e de 3 ori mai scumpă. Și ajungeți la 420 pentru că el vă spune că e o companie de AI și va face roboți și va împânzi lumea cu roboți și așa mai departe. Dar momentan nu-i face, nu-i vinde, nu încasează. La fel și AI-ul. AI-ul este sigur viitorul omenirii în acest moment. La fel cum internetul în 2000 era viitorul. Dar internetul, ca să ajungă viitorul, a avut nevoie de o corecție și de o bulă care s-a spart în 2000. Și din 2000, de unde indicele Nasdaq era 5100, în 2003 l-am ajuns la 700. Și am avut nevoie de 16 ani până în 2016 să întoarcă la 5000. E adevărat că acum suntem aproape de 25.000. Deci am crescut din 2016 până acum 500% pe Nasdaq. Păi ideea inteligenței artificiale este sectorul care a tras toată piața în sus. Păi ideea că avem companii, deci companii peste 1 trilion, sunt la ordinea zilei. Oracle, dacă mai creștea încă $5, ar fi avut și ea 1 trilion capitalizare. Încă o chestie. Ați auzit că domnul Larry Ellison a câștigat 110 miliarde în ziua în care acțiunile Oracle s-au scumpit cu 45%, de la 240 la 345. Nu-i mai are acum că s-au dus în jos 15%. Are doar o parte. Ideea e următoarea. La Oracle s-a făcut buyback shares în ultimii 7 ani continuu. Numai că acest buyback shares n-a fost compania cu profitul a cumpărat acțiuni. Le-a cumpărat acțiunile și le-a ars, astfel încât s-a făcut diminuarea de capital social. Și uite așa Larry Ellison, care deținea acum 10 ani 22% din companie, acum deține 41% din companie. Fapt foarte interesant, pentru că buyback au făcut și Apple, buyback shares face și JP Morgan și foarte multe dintre companii își aruncă cash-ul cumpărând propriile acțiuni. Asta e un lucru foarte bun pentru că acțiunile cresc pentru acționari. Nu știm și dacă pentru firme. Mai ales băncile care fac buyback shares ar putea cât de curând să aibă nevoie de capitalizare și să aibă nevoie să mărească capitalul. Dacă mai punem și problema că acele coco-bonduri, mărirea de capital mascată care trebuia să intre la un moment dat, dacă era o criză, în funcțiune, nu mai e credibilă după ce Credit Suisse a crăpat, a fost cumpărată de UBS și toate coco-bondurile, adică bonduri fără scadență, perpetuum, au fost anulate. Nu știu dacă cineva mai are curaj să cumpere obligațiuni JP Morgan fără dată limită, care dau o dobândă fixă și care par cele mai singure lucruri din lume. Dar asta vom vedea. Cert e că am inventat multe șmecherii noi financiare, am tipărit foarte mulți bani, continuăm să avem dobânzi destul de joase, inflație mult peste targetul de 2% și șomajul a început să crească. Iar cu inteligența artificială, chiar dacă în timp lucrurile vor fi bune, vom avea o sincopă. Adică sigur vom avea niște ani în care șomajul va crește la stele. Pentru că reconvertirea anumitor softiști, normal, care scriau niște linii de cod, anumitor funcții din administrație, care vor fi înlocuite de inteligența artificială, va fi o reconvertire foarte dificilă. Și asta va duce la un șomaj și, evident, la mișcări de stradă. Iar mișcările de stradă nu se pot calma doar cu populism, naționalism și cu America First sau Make America Great Again. Că până la urmă
dragostea de țară trece prin stomac. Acum toată lumea are stomacul plin, toți au averi pe conturi pentru că acțiunile, criptomonedele, aurul, orice au cumpărat e la stele. Numai că foarte puțin vând. Mulți așteaptă să crească și mai mult. Cumpără, vinde și regretă că n-ai câștigat mai mult. Din câștig puțin nu s-a spânzurat nimeni. Share, like, subscribe și ne vedem la București când mă reîntorc după mica vacanță săptămâna viitoare. Toate bune!